arbitrii din Cehia. La centru se află Radek Prihoda. Radek Prihoda a condus de două ori naționala României Under 17. Se întâmpla în 2008. Tanevski este capitanul celor de la Vardar Skopje și imediat după ce vom vedea arbitrii acestei partide, vom vedea primul 11 al celor de la Vardar. Spuneam, campioană a Macedoniei și în 2012 și în 2013. Blagoja Milevski începe această confruntare cu Igor Pavlovici în poartă, Stevan Relic, Zlatko Tanevski, Radenko Bojovic și Mite Cikarski în defensivă, Alexander Temelkov și Alexander Petrovic sunt cei doi mijlocași defensivi, Ako Stoikov, Filip Petrov și spaniolul Jorge Jimenez se află în spatele golgheterului celor de la Vardar și golgheterului Macedoniei Jovan Kostovski, 22 de reușite în sezonul trecut. Foarte puțini stranieri pentru cei de la Vardar. Sunt doi sârbi, un muntenegrean și un spaniol. Sunt doar trei achiziții pe care le-a făcut Vardar față de sezonul trecut. Iată și pe cei doi antrenori, Laurențiu Reghetan și Blagoja Milevski. Antrenorul lui Vardar spunea că echipa sa trebuie să dea totul pentru a încerca să plece cu un rezultat cât mai bun de la București. Vedem și rezervele celor două echipe. De rezervele Stelei vorbeam și ceva mai devreme. Coșocaru, Gardoș, Prepeliță, Tatu, Pârgulescu, Piovacari și Iancu. Rezerve la Vardar sunt portarul Zahov și jucătorii de câmp Dimitrovski, Manevski, Simianovski, Gheorghiev, Acevski și Lazarevski. Numele acestor jucători nu ne spun mare lucru. Să sperăm că nu ne vor zice mare lucru nici la capătul partidei din această seară. Steaua, repetăm, este favorită. Liga 1 este peste campionatul Macedoniei. O spun statisticile și în plus roșialbaștrii sunt într-o formă foarte bună. Am văzut asta la meciul contând pentru Supercupa României, la confruntarea cu Petrolul. Stanciu acum, primul șut al... De trei ori echipele noastre au mers mai departe, doar Universitatea Craiova a fost eliminată de Pobeda Prile până ediția 2000-2001 a Cupei UEFA. Steaua a trecut de Sloga Iugomagna tot în preliminariile Champions League în 2001 cu o dublă victorie, 5-1 la general, o pasă care îl căuta pe Jovan Kosovski, golgheterul Macedoniei în sezonul trecut, însă steliștii au reușit să scape cu bine după această fază. Să nu uităm că Steaua și-a început campania precedentă în Europa cu un eșec pe teren propriu, 0-1 cu Spartak Târnava, însă ulterior s-a redresat și a ajuns până în optimile Europa League. Am văzut două pase greșite puțin mai devreme, una a lui Chiricheș și alaltă a lui Latovlevici. Să sperăm că astfel de probleme nu vor mai apărea în jocul roșialbaștrilor. Acum primește mingea Tănase, foarte activ și foarte eficient la meciul cu Petrolul Ploiești. Atunci a dat o pasă de gol pentru Stefan Nicoli și a mai avut câteva realizări tehnice deosebite. Repunere de la margine pentru Vardar Skopje. Acolo este Stevan Relic, proaspăt adus de Vardar de la Steaua Roșie Belgrad. Sucala pasă pentru Pintilii, primește acum Chiricheș. O minge pentru Cristi Tănase. Tănase caută o soluție, deocamdată nu o găsește. Urcă însă Iasmin Latovlevici, pentru el este pasa. Centrează Latovlevici. A fost blocat fundașul stâng al Stelei, tot el repune de la margine pentru Stanciu. Stanciu a încercat o pasă filtrantă pentru Latovlevici, a ajuns mingea la fundașul lateral al Stelei, însă acesta a pierdut imediat balonul, însă trupa lui Reghecam rămâne în presiune. Nicușor Stanciu este contrat, mingea a rămas în teren. Latovlevici, Tănase, nu este un doi celor doi pentru că Latovlevici a fost faultat de Stevan Relic, un fundaș muntenegrean care a evoluat 2 ani la Steaua Roșie între 2010 și 2012. Este unul dintre cei
trei oameni aduși în acest sezon de antrenorul Blagoia Milevski. Nu s-au schimbat foarte multe la Vardar în comparație cu stagiunea precedentă. Din acest motiv, campioana Macedoniei nu a disputat prea multe meciuri de pregătire. Vedem această primă lovitură liberă a stării din preajma careului oaspeților. Centrează Borceanu pentru Kirikeș, însă mingea iese în afara terenului. Dar vorbeai despre faptul că Vardar Skopje n-a jucat multe meciuri amicale, a avut un stagiu de pregătire în Serbia, nu este o formație care să beneficieze de un buget impresionant. Steaua, de exemplu, a fost în Austria și în Anglia pentru a se pregăti pentru preliminariile Ligii Campionilor și, desigur, și pentru noul sezon din Liga 1. În schimb, Vardar, spuneam, s-a pregătit în Serbia și, în plus, la București a ajuns după un drum cu autocarul de 13 ore. Pasează acum Păurceanu pentru Tănase. Urcă din nou la Toblevici. Tănase încearcă să-l găsească și reușește acest lucru pe Adi Popa, Pintili. Acum din nou capitanul Stelei Păurceanu. Tănase așteaptă la Toblevici. Tănase păstrează balonul. Păurceanu, Pintili încearcă să se desprindă. Adi Popa pentru el, este balonul. Adi Popa într-o poziție bună. Nu i-a ieșit dribblingul în fața lui Cicarski, întoarce Adi Popa, Pintili pe jos, Stanciu într-o poziție bună, Stanciu și eroare mare făcută de portarul oaspeților, de care Nicolici nu reușește să profite. Ce greșeală a făcut Igor Pavlovici. Și ce început de meci are Steaua, încearcă să își ia tare adversara încă din primele minute. Acum un balon întors către Tătărușanu, acesta degajează din fața lui Kosovski, vă spuneam, golgheterul Macedoniei în stagiunea precedentă, 22 de goluri în 30 de partide. Borceanu pentru Tănase, o poftă de joc incredibilă au steliștii și este doar începutul sezonului, un sezon care sperăm să fie cât mai lung în Europa. O minge spre Stanciu, însă a ieșit în afara terenului, este out pentru Vardar, out de poartă. Vedem aici mingea aruncată în fața porții de Stanciu și eroarea portarului Igor Pavlovici. Cel care a reușit să scoată mingea trimisă de Nicolici pe spațiul porții a fost fundașul dreapta al lui Vardar, Stefan Relici. Dar, repet, ce eroare a făcut Igor Pavlovici. Un portar totuși experimentat, un goalkeeper de 31 de ani, un portar masiv de 1,90 m. Stanciu o pasă pentru Tănase, așteaptă din nou la Toblevici. Tănase acțiunea pe compropriu, Tănase blocat de Relici, la Toblevici este atent, mingea ajunge la Păurceanu. Păurceanu pentru Pintili, la Toblevici este prăbușit pe gazon, Pintili îi trimite lui Kirikeș, pregătea un trasor, Kirikeș s-a răzgândit între timp, mingea ajunge la Păurceanu, s-a ridicat la Toblevici. Steliștii se gândeau să dea mingea în afara terenului pentru ca Iasmin Latorului să primească îngrijiri, s-au răzgândit însă. Tănase, Pintili, din prima se joacă în aceste momente, Stanciu, nu e și pasa, și asta pentru că s-a aflat acolo Alexander Temelkov. Steaua face un pressing sufocant pentru campioana Macedoniei. Nu cred că au atins în ultimele 2-3 minute prea mult mingea oamenii lui Blagoia Milevski. Steaua încearcă să-și impună valoarea și în același timp pedigriul de echipă obișnuită cu marile confruntări europene. Stanciu, șutează Stanciu, este blocat, a fost foarte frumoasă combinația cu Tănase. Entuziasmant startul de meci pentru steliști, trebuie să fie însă atenți în apărare pentru că există acest Jovan Kosovski în vârf masiv. Tănase primește acum în partea stângă, Tănase a urcat și la Toblevici, Tănase însă nu găsește continuarea cea mai inspirată și Vardar scapă din nou cu bine din această acțiune a stelei. Nu i-a rămas dator Băurceanului Kostovski după duelul pe care l-au avut mai devreme, de această dată a faultat stelistul. Spunea și tu, Bogdan, Kostovski este un vârf masiv, are 1,88 m, un vârf care a jucat în Grecia la Ofi Creta, a fost și în Turcia la Orduspor. 22 de goluri în sezonul trecut al campionatului Macedoniei în dreptul Jovan Kostovski. Lovitura liberă este executată de Stefan Relici, mingea aruncată spre Jimenez. Este acolo însă Vlad Kirikeș. La
La Tovlevici mută jocul în partea dreaptă la Daniel Gheorghevski, un macedonean cu pașaport australian, care practic înfruntă campioana țării sale, Chiricheș. Greșește pasa stoperul Stelei, a fost offside la Jovan Kosovski. Vardar Scopie a avut cel mai tare atac și cea mai bună apărare în sezonul trecut în Macedonia, 71 de goluri marcate și doar 21 primite. Din acest punct de vedere se poate vorbi de o comparație echilibrată cu Steaua, însă, spunea și George, este diferență între campionatul României și cel al Macedoniei. Primește acum Sucala. Pasă pentru Gheorghevski, ajunge mingea la Bourceanu. Îi cerea mingea în partea stângă Chiricheș pentru a crea superioritate. Din când în când urcă și Chiricheș cu balonul la picior, pasă bună pentru Latovlevici. A fost reluarea lui Tănase. Pe lângă poartă, Tănase, jucătorul din lotul Stelei cu cele mai multe partide disputate în Liga 1. Iar omul cu cele mai multe goluri este absentul de pe banca de rezerve, Mihai Costea. În această seară, Steaua încearcă să bifeze o nouă premieră, un nou record pentru fotbalul românesc. Încearcă să devină prima echipă din Liga 1 care bifează 100 de victorii în cupele europene. Ultimul triumf a fost în martie în fața lui Chelsea, pe arena națională. Acum ocazie pentru Steaua! A trecut din nou pe lângă gol Stefan Nicolici. Pur și simplu, golul îl ocolește pe atacantul muntenegrean în debutul acestei partide. Tănase s-a desprins de Stefan Relici, a centrat în 6 metri, însă Nicolici nu a reușit să devieze decisiv această minge. Rămâne 0-0 între Steaua și Vardar Scopie. Vești bune de la Tallinn, acolo unde Pandurii Târgu Jiu în această seară a debutat în cupele europene. Levadia Tallinn, Pandurii Târgu Jiu, a fost 0-0. Returul va fi joia viitoare în direct la Digi Sport. Corner obținut de Daniel Gheorghevski. Mulți au criticat transferul său, însă și-a dovedit valoarea la Steaua. A lipsit în cursul sezonului trecut din cauza unei accidentări, a revenit parcă acum mai puternic, într-o formă și mai bună decât l-am văzut în turul stagiunii precedente. Corner pentru roșialbaștri și o atmosferă foarte, foarte frumoasă pe Arena Națională, așa cum ne dorim să fie la fiecare meci pe acest stadion bijuterie. Alex Băurceanu execută cornerul, a dat pasa decisivă pentru Sucala în meciul din Supercupa României. Centrează Băurceanu, era căutarea această dată Stefan Nicolici, la recuperare se află Stanciu. Mihai Pintilio pasă pentru Adi Popa, Adi Popa! Bără! Tănase! În fața lui Vardar Scopie și grupele Champions League par ceva mai aproape de Steaua. Drumul este în continuare lung, însă începutul este promițător. 1-0 pentru Steaua după golul lui Cristi Tănase. Se confirmă ceea ce știam din partidele amicale jucate de Steaua în această vară și din meciul cu Petrolul Ploiești, anume că Adi Popa și Cristi Tănase sunt doi jucători în formă. Adi Popa a înscris de două ori meciurile de pregătire. Tănase, spuneam, a strălucit în meciul cu Petrolul și iată din colaborarea lor, am putea spune involuntară la această fază, pentru că la mijloc a fost și Bara, s-a evit acest prim gol al Stelei. Spunem noi prim gol pentru că începutul confruntării e cât se poate de clar. Steaua este prim solist în această seară. Mingea este respinsă de roșialbaștri, continuă însă atacul celor de la VAR, dar a fost un hands făcut de Cicarski, văzut de arbitrul Radek Prihoda. Cristian!
marcatorul golului pentru Steaua îl depășește pe Alexander Petrovic, sârbul faultează, este lovitură liberă pentru Steaua și fazele fixe pot produce mare pericol în careul celor de la VAR, dar este un capitol la care Steaua a început să exceleze tot mai mult încă din sezonul precedent. Va fi o centrare pentru unul dintre Nicolici, Chiriche și Sucala. În mod normal, Borceanul va căuta pe fundașul central care a mai jucat România pentru Gloria Bistrița, Universitatea Cluj și Petrolul Pești, Lucas Sucala. Spuneam că el a marcat împotriva Petrolului. A fost o reușită superbă. Borceanu trimite pe poartă! Bară! Pavlovic a atins mingea, a scos balonul în bară, a doua bară a Stelei și este corner acum pentru roșii-albaștri. Tot Borceanu va executa această fază fixă, are o dorință de revanșă imensă capitanul Stelei după penaltiul ratat în Supercupa împotriva Petrolului. Atunci Steaua s-a impus cu 3-0 după o primă repriză absolut entuziasmantă. La fel de promițător este și debutul acestui joc cu Steaua într-o ofensivă totală. Borceanu centrează spre Mihai Pintilie, agață acest balon, cel mai bun jucător din Supercupă și trimite în spate la Iasmin Latovlevici. O pasă cu exteriorul pentru Vlad Chiricheș, mai departe spre Nicușor Stanciu. Stanciu șutează, însă pe lângă, e bine însă că încearcă, are tupeu, este nevoie de asemenea decizii. Mingea acum a fost deviată, Steaua își intensifică presiunea la poarta lui Igor Pavlovici. Fostul antrenor de la Vaslui al lui Nicușor Stanciu, Gabi Balin, spunea la Digi Sport că acesta ar trebui să se concentreze mai mult. Bourceanu, mingea este respinsă, însă doar pentru un moment, respinge acum și Tanevski, la recuperare s-a aflat Adi Popa, din nou Bourceanu. Este o centrare pentru Adi Popa, balonul a fost însă respins de Stevan Relici. Ce presiune pune Bogdan Steaua pe adversara ei? Tot Stanciu a trimis într-o zonă unde este Vlad Chiricheș și a recuperat stoperul Stelei. Chiricheș pentru Latovlevici, Latovlevici! Peste poartă, o acțiune între... O acțiune creată de fundași cu un simț al golului incredibil. Oamenii care au făcut ca imposibilul să devină posibil în meciul cu Ajax Amsterdam, Chiriche și Latovlevici au colaborat și la această fază, însă fundașul stâng al Stelei a trimis peste. Pintilii a fost blocat de... La această fază de Alexander Temelko, vinge pentru Adi Popa, poziție bună, Adi Popa, intervine Pavlovici, Stanciu! A fost blocat Nicușor Stanciu de Igor Pavlovici, acum Kostovski este reposedat de Chiricheș, încă o șansă bună pentru Steaua. Chiricheș este parcă pe tot terenul în rol de playmaker, centrează Chiricheș, pretănase, macedonenii aproape că nu mai știu unde este mingea, sunt năuciți de aceste acțiuni în viteză ale Stelei. Pavlovici, fără îndoială, cel mai bun jucător de pe teren al lui Vardar, au bătut rapid cornerul steliștii, centrează Tănase pentru Pintili, un șut prins însă de Igor Pavlovici, rămâne 1-0 pentru Steaua, doar 1-0 putem spune după ce am văzut în primele 17 minute pe Arena Națională. Asediu total al Stelei în primele 17 minute ale acestei confruntări. Vardar este la a treia vizită în România. Atenție, la primele două a dat două goluri de la Dinamo în toamna lui 1985 și alte trei de la Rapid în toamna lui 2005. De fiecare dată, așadar, atunci când au ajuns în România, cei de la Vardar au pierdut. Rapidul a reușit să elimine din sezonul 2005-2006 al Cupei UEFA. În schimb, au eliminat pe Dinamo în sezonul 85-86 la aceleași competiții. Vlad Chiricheș, Iasmin Latovlevici,
Traseul fericirii în noaptea de 21 spre 22 februarie, atunci când Steaua o elimina pe Ajax. Adi Popa acum pasă spre Nicușor Stanciu, preluarea este bună, Stanciu păstrează controlul balonului, Stanciu spre Tănase, au respins macedonenii și încearcă să iasă pe contraatac. Primește Kosovski, în partea stângă era și spaniolul Jorge Jimenez, se încearcă o lansare în dreapta. Aici este Jimenez, blocat de la Tomlevici foarte bine. L-am văzut mai devreme pe Jorge Jimenez din 2012. Este la VAR, dar a evoluat în Spania doar în secunda B, în Liga a treia, la Lleida. A mai trecut și pe la Alcoiano, o altă formație mică din Spania. Relici a încercat să se combine cu Temelkov, însă clar cei de la Vardar sunt apăsați de acest debut de meci excelent al Stelei. Spuneam că Panduri va juca returul cu Levadia Tallinn după 0-0 prima manșă, îl va juca joia viitoare în direct la Digi Sport. Până atunci însă, joia asta, avem alte două confruntări europene. Pe Digi Sport 1 de la 20 este Petrolul Vikinguri, iar pe Digi Sport 2 de la 21 și 30 de minute este confruntarea dintre Astra și Omonia Nicosia. Să sperăm că vom avea numai rezultate pozitive în această săptămână, Bogdan. Ar fi extraordinar. Astra deja a acumulat două succese în această ediție a Europa League. Chiricheș a fost faultat, însă în același timp a primit și un avertisment verbal din partea arbitrului ceh Radek Prihoda să nu mai protesteze, altfel va primi galben. Acum Luca Sucala pasă spre Gheorghevski, centrează Gheorghevski pentru Nicușor Stanciu. A fost tamponat acolo de Stefan Relici. Este o nouă lovitură de colț pentru Steaua. Micuțul Nicușor Stanciu putea să înscrie cu capul după această acțiune a lui Gheorghevski. Excelentă centrarea fundașului dreapta macedonean. Borceanu va executa și această lovitură de la colț. Un cadru excelent în care puteți vedea ce bătălii se duc în careul celor de la Vardar. Bourceanu spre colțul lung, Chiricheș, gol! Mihai Pintili este cel care punctează. Chiricheș era în apropierea lui, însă Mihai Pintili este cel care scrie. Este 2-0 pentru Steaua în minutul 21. Prins gustul golului Mihai Pintili, mai ales în meciurile cu miză de pe Arena Națională. În urmă cu o săptămână puncta în Supercupa României împotriva Petrolului. A fost un gol de generic. Acum marchează cu capul din centrarea colegului său din centrul liniei mediane, Alexandru Bourceanu. 2-0 pentru Steaua. Și echipa lui Laurențiu Reghecan poate să se gândească chiar la un alt record în cupele europene, cea mai lungă serie victorioasă în tururile preliminare în cupele europene. Deja Steaua are 12 duble confruntări victorioase din 2006 încoace. Fiind la egalitate cu Dinamo Kiev, să-l vedem pe Adi Popa, Adi Popa, Adi Popa! Se clatină din temelii defensiva lui Vardar, este doar jumătatea primei reprize, însă Steaua dă senzația că poate face scor de tenis cu campioana Macedoniei. Mite Cicarski, fundașul stânga pe care și la această fază l-a păcălit Adi Popa, are doar 20 de ani, e o pâine bună de mâncat pentru jucașul dreapta stelist. În această seară Bourceanu execută, să vedem dacă va găsi din nou Steaua breșa în apărarea macedoneană, așa cum au stat lucrurile mai devreme. Am văzut cum Chiricheș și Tamelkov s-au anihilat de reciproc la golul marcat de Mihai Pintili. Să vedem ce se va petrece acum. Centrează Bourceanu la colțul scurt, prelungește Tănase.
Alergă Nicușor Stanciu după acel balon la Tovlevici, îl contrează serios pe Jorge Jimenez. Nu doar diferența de valoare este evidentă în favoarea Stelei, nu doar diferența de experiență la nivel european, dar și cea din punct de vedere fizic, ilustrată și în duelul de mai devreme dintre Latovlevici și Jorge Jimenez. Repune Relic, este căutat Kostovski, nicio ocazie în dreptul celor de la VAR, dar până în acest minut 24, practic nicio acțiune închegată de atac, singurul moment în care cei de la Vardar s-au apropiat periculos de poarta roșie al Barcelona a fost chiar în debutul meciului, când Chiriche și Latovlevici au greșit două pase. Regekampf îi dă sfaturi lui Latovlevici, puțin supărați steliștii după această decizie luată de arbitrul ceh Radek Prihoda. Prihoda nu este un arbitru cu mare experiență în competițiile europene. În sezonul trecut, de exemplu, a condus un singur meci în UEFA Champions League. În preliminarii a fost un Ludogorets Dinamo Zagreb. Recuperează aici Bourcean. O minge spre Stefan Nikolić. Păstrează posesia însă cei de la Vardar. Alexander Temelko primit în partea stângă la Cikarski. Filip Petrov. Aco Stoikov, o minge întoarsă, presează pe Orceanu și faultează capitanul stelist. Este un vacarm de nedeschis pe arena națională, acoperișul stadionului a fost tras și zgomotele sunt amplificate de această ambianță de incintă, pur și simplu, de pe arena națională. Latovlevici pentru Chiricheș, contratare acolo de Kostovski, este lovitură liberă pentru Steaua. Chiricheș, cel mai prețios jucător al Stelei în acest moment, jucătorul cu cea mai bună cotă. Continuă zvonurile în privința unui eventual transfer al său în serenitate, deși Nemes Stoica și Laurențiu Regekamp spuneau că nu va mai pleca niciun jucător până la calificarea în grupele UEFA Champions League. Urceanu pasă pentru Adi Popa, urcă și Gheorghevski, a fost excelentă preluarea lui Adi Popa, însă centrarea a fost blocată de Mite Cikarski. Gheorghevski trimite în spate pentru Mihai Pintili, acum Latovlevici. Tănase o pasă spre Stanciu, au respins însă macedonenii, însă nu reușesc să păstreze prea mult balonul. Este repunere de la margine pentru Steaua. Gheorghevski, Stanciu rezistă atacurilor a doi adversari, întoarce către Bourceanu, centrarea acestuia, Nikolić, preluarea este bună pe piept, apoi s-a prăbușit fără a fi jenat vârful muntenegrean. Pintili însă asigură imediat recuperarea. N-a încercat să obțină un penalti Nikolić, pur și simplu s-a dezechilibrat, s-a ridicat imediat pentru a alerga după balon. Pasă acum a lui Pintili, o pasă interesantă către Latovlevici, s-a încurcat acolo Bojović și fundașul dreapta Stefan Relic. Ce reacție are aici? Ce reacție are Jorge Jimenez? Este galben pentru Tănase. Bun, Tănase a faultat și merita galben, dar pentru reacția sa, Jorge Jimenez putea să vadă și el cartonașul galben. Am revăzut ce a făcut Tănase, însă nici reacția lui Jorge Jimenez nu a fost una normală. Foarte capricios în multe momente Cristi Tănase, ne aducem aminte și de acea eliminare stupidă din meciul cu FC Copenhaga din decembrie anul trecut. Sunt multe momente în care își pierde stăpânirea de sine, trebuie să mai lucreze la acest capitol, pentru că este un jucător
de care Steaua are mare nevoie în campania europeană. Întoarce Pintilii către Tătărușanu, cred că este prima minge pe care o atinge portarul stelist în această partidă și suntem în minutul 29. Chiriteș acum. Ce goluri ne-a oferit Chiriteș în sezonul trecut, în sezonul european al Stelei 2012-2013. O pasă cu călcâiul riscant al lui Pintilii a fost însă atent. Suca la mingea este aruncată către Nicolici. Nicolici intervine însă Radenko Bojović. Cei mai experimentați oameni din apărarea celor de la Vardar Skopje sunt fundașii centrali, doi fundași centrali masivi. Kosovski este deposedat de Chiricheș corect și Tănase pleacă pe contraatac, cerea mingea. Chiricheș, Tănase preferă pe Adipopa spre Stanciu. Stanciu! Apare însă foarte bine Radenko Bojović, capitanul lui Vardar. Intervine salvator din fața lui Stanciu. Vedem aici intervenția lui Chiricheș. Nu pare să fi fost contact între el și Jovan Kosovski. Un contact a existat, dar n-a fost unul atât de dur pe cât sugerează Jovan Kosovski. Și nu spunem asta pentru că este Jovan Kosovski, atacantul lui Vardar, și Chiricheș, fundașul Stelei. Vedem acum cele mai importante momente petrecute în Steaua Vardar Skopje. Mai întâi golul marcat de Cristi Tănase, minutul 12, după ce Adi Popa a șutat în bară. Apoi, în minutul 21, Mihai Pintilii înscrie după o centrare semnată de Alex Burceanu. Al doilea gol al Stelei îl vom revedea puțin mai târziu, pentru că ți-a reluat jocul Chiricheș pentru Tănase. Mingea este acum la Latovlevici. Latovlevici are nevoie de sprijin, îl primește acum de la Tănase. Din nou Latovlevici încearcă să-i blocheze pe steliști departe de propria poartă, cei de la Vardar Skopje. Deocamdată n-au reușit, acum însă recuperează. Nu a ieșit pasa lui Stanciu, îl vedem pe Relici, a fost blocanul Relici și Mite Cicarski, cel care a ajuns până în flancul drept, deși el evoluează pe postul de fundaș stânga. Este un out pentru Vardar Skopje, un sfert de oră până la pauză, când Vali Moraru vă așteaptă la DigiSport Special pentru a comenta ce s-a întâmplat în prima repriză a meciului de pe Arena Națională. Împreună cu Gabi Balint și avem, desigur, și opiniile lui Massimo Pedrazzini la pauză. El se află alături de Dan Filotti pe gazon, primește acum mingea Stefan Nicolici. Nicolici, acțiunea pe cont propriu, Nicolici șutează, respinge Pavlović. Aproape faza și ocazia pentru Steaua. Mingea i-a revenit lui Nicolici, însă nu reușește să păstreze posesia pentru Steaua. Oricum, Nicolici a făcut maximum, a realizat maximum în această acțiune, s-a desprins adversarul său direct și a șutat pe colțul scurt. A respins însă Igor Pavlović pentru a câta oară în această seară. Degajează Cicarski, a prelungit Kosovski, însă niciun coleg nu se afla în preajmă. Adipopa pasă pentru Gheorghievski și respinge Relici. Este lovitura de la colț din nou pentru Steaua. Mai devreme n-a centrat Gheorghievski, cel care a centrat a fost Nicușor Stanciu, mutat în flancul drept, cel puțin pentru faza precedentă. Cornerul este executat de Bourceanu. Ar putea fi al treilea gol din această seară al Stelei, este minutul 33. Bourceanu poate la această dată scurt pentru Latovlevici, vine centralul Latovlevici cu mult efect, balonul este respins. Adipopa către Stanciu. Steaua o împresoară pe Vardar cu acțiuni de pe ambele flancuri, o minge care îl căuta pe Pintilii. Acesta repune de la margine pentru Tănase, Latovlevici, Pintilii, acum Bourceanu, Chiricheș, din nou capitanul Stelei.
Încearcă să iasă în pressing cei de la Vardar. Jovan Kostovski rămâne cel mai avansat om al trupei lui Blagoia Milevski. E foarte, foarte bătăios acest Kostovski. E drept, n-a avut realizări până în acest moment, însă a fost cel mai agresiv, să spunem, jucător din formația lui Blagoia Milevski. Este un fotbalist care a jucat și în dubla dintre Rapid și Vardar din sezonul 2005-2006 al Cupei UEFA și pomeneam mai devreme de dubla dintre Dinamo și Vardar din sezonul 85-86. Atunci la Vardar juca un anumit Darko Pancev, care mai târziu lua Cupa Campionilor Europeni cu Steaua Roșie Belgrad. A recuperat Relic, însă cam așa se și termină fiecare acțiune, fiecare încercare a celor de la Vardar de a pleca la atac. Par copleșiți de această forță emanată de aproape 40.000 de fani pe arena națională și în același timp de jocul fără cusur al trupei lui Laurențiu Reghecanf. Borceanu trimite în partea stângă la Iasmin Latovlevici. Latovlevici intră în centru, pasează cu exteriorul pentru Mihai Pintili. Pintili! Aproape de 3-0, aproape de dublă Mihai Pintili. Una dintre cele mai frumoase faze ale primei reprize. Steaua aproape de golul 3. Eu aș spune, Bogdan, că a fost cea mai frumoasă fază acestei prime reprize, chiar dacă nu a marcat pasa lui Latovlevici. Pasa cu exteriorul a fost una superbă. Și aș spune că și șutul lui Pintilie a fost unul bun, un șut pe jos, n-a fost pe sus cum a trimis cu Petrolul, atunci a marcat, a respins însă Pavlovic, centrează pe Urceanu, mingea este respinsă din fața lui Chiricheș, jocul continuă chiar dacă un apărător al lui Vardar a rămas întins pe gazon, acum oprește jocul Radek Prihoda. Ați ratat vreo fază din această partidă, nicio problemă, puteți să vă duceți la calculator, la PC, la laptop sau să vă luați telefonul mobil și să intrați pe digisport.ro. Acolo găsiți toate fazele importante ale jocului, alături de ultimele noutăți din fotbal și nu numai. Revedem aici golul lui Mihai Pintili, reușita de 2-0 a Stelei. Și jucătorii lui Laurențiu Reghecanf au venit la margine pentru a se energiza pentru ultimele 10 minute ale primei reprize. Steaua Vardar 2-0, putea fi mult mai mare scorul primei reprize. Federico Piovacari privește spre gazon. Îl atrage evident verdele arenei naționale, își dorește să și joace, nu doar să fie rezerva lui Nicolici. Am văzut și pe suporterii lui Vardar destul de vocali, în ciuda faptului că echipa lor este dominată categoric pe arena națională de Steaua. Trebuie spus însă că n-au fost din primul minut aici, n-au văzut cât de tare a fost presată Vardar. În debutul meciului pasează Pintili pentru Adi Popa. Din nou Pintili, un început excelent de sezon și pentru el, o formă deosebită și cu Petrolul și la meciul din această seară. Borceanu combine cu Stanciu, mingea este acum la Vlad Chiricheș. Primește din nou Pintili, nu se mai grăbesc steliștii. Pintili, pasă bună pentru Cristi Tănase. Tănase față-față cu doi adversari, a pus acolo piciorul Jorge Jimenez și a reușit să recupereze balonul. Este posesie pentru cei de la Vardar. Astăzi evoluează în alb complet macedoneni, însă echipamentul lor are o istorie interesantă. La început echipamentul era albastru, iar actualele culori, roșu și negru, au fost adoptate după cutremurul din Skopje din 1963, care a avut o magnitudine de 6,1 grade și a dus la pierderea peste 1000 de vieți omenești, iar alte 200.000 de oameni au rămas fără case. Aproximativ 80% din oraș a fost distrus. L-am văzut și pe Blagoia Milevski, cel care și-a încheiat cariera de jucător în 2010
la Vardar. Din 2012 este la această echipă și a reușit un titlu în Macedonia în sezonul trecut. O pasă pentru Stevan Relic. Relic reușește să depășească pe la Toblevici. O pasă la marginea careului, respinge însă Chiricheș. Extrem de riguros în debutul acestei partide. De fapt, suntem deja în minutul 39. În această primă repriză, Vlad Chiricheș. Acesta este Alexander Temelkov. Vedem din nou acum pe fundașul dreapta Relic. De meserie, fundaș stânga, însă e folosit fundaș dreapta de Blagoje Milevski. Repunere pentru Steaua. Lucrurile au mers excelent până în acest moment pentru Roșalbaștri. Sâmbătă de la 21:30, Steaua debutează și noul sezon al Ligii I. Roșalbaștri înfruntă pe Ghencea, pe Ceahlăul Piatra Neamț. O pasă destul de riscantă dată de Borceanu, pressing avansat al celor de la Vardar și care dă rezultate. A recuperat Stevan Relic. Mai departe Acostoicov pentru Cicarski. Acesta este șicanat de Adipopa. Reușesc să centreze în careul nostru macedonenii, același Cicarski a fost, însă Steaua a reușit să respingă pentru moment. Rămâne Vardar în preajma careului nostru. Stanciu îl presează agresiv pe Cicarski, nevoie să întoarcă la Bojovici. Stoicov nu a ieșit, nu a ieșit pasa, recuperează însă din nou jucătorii lui Milevski. Relic acum, pasă pentru Bojovici. Filip Petrov a atins de foarte puține ori până în acest moment mingea, mijlocașul ofensiv al oaspeților, recuperează la Toblevici, minge pentru Tănase, Tănase păstrează balonul și este până la urmă deposedat Filip Petrov, s-a fluierat însă lovitură liberă pentru Steaua. Borceanu, Adipopa, acum Gheorghevski pentru Chiricheș. La Toblevici au iuțit un pic ritmul macedonenii. Steaua nu trebuie să se relaxeze la acest rezultat, pentru că urmează și returul de la Skopje peste o săptămână. Recuperează ușor oamenii lui Regekampf. Borceanu pentru Pintilii, acum Tănase, Tănase la marginea creierului, Tănase nu poate să obțină ceva în urma acestui contact cu un adversar. I-a fost pusă o mână în piept, dar nici vorbă de faul. I-a făcut semn imediat Radek Prihoda să se ridice lui Tănase. Să nu uităm, Tănase este singurul jucător care a luat galben până în acest moment, în acest minut 42. Respinge la Toblevici, Pintilii acum. Steaua începe un nou atac. Adipopa, Pintilii, Bourceanu, așteaptă Nicolici. Am revăzut momentul în care Bojovici l-a lovit. A degajat Pavlovici până la același Iasmin. La Toblevici se luptă cu Iovan Kostovski, poate singurul jucător al lui Vardar, iată, capabil să se lupte din punct de vedere fizic cu steliștii. Au recuperat însă din nou jucătorii Stelei, Bourceanu. Lucră în partea dreaptă Gheorghevski, că trebuie să duce această minge. Gheorghevski nu știe să aleagă cea mai potrivită continuare a fazei și mingea este în afara terenului. Cangurul nebun, așa îi se spune în vestiarul Stelei lui Gheorghevski. E un tip cu o forță fizică extraordinară. Are o condiție fizică, în primul rând, formidabilă.
presează acolo Băurceanu, încearcă să recupereze repede balonul, pasează Cicarski, Kostovski, așează mingea pentru Filip Petrov, mingea este trimisă acum către spaniolul Jorge Jimenez. Trei transferuri a făcut în această vară Vardar Skopje și toți cei trei jucători aduși au fost fotbaliști liberi de contract. Primește acum Aco Stoicov, un jucător cu o poveste foarte interesantă. Stoicov a pus acolo piciorul Gheorghevski, continuă Stoicov, nu are soluție, era prins între trei jucători steliști, minge trimis acum de Petrovic, centrarea lui Jorge Jimenez resping steliștii. Tănase a ajuns în posesia mingii, însă jocul fusese întrerupt de arbitrul ceh. Reclamă o lovitură cu cotul aici Alexander Temelkov din partea lui Nikolic. A fost lovit Temelkov. Dar are nevoie și de îngrijiri din partea staffului medical. La precedentele trei apariții în cupele europene, și acest lucru nu are cum să nu ne încurajeze, Vardar Skopje nu a putut să treacă de primul tur în care a jucat. Spuneam că în sezonul trecut a fost eliminată formația macedoneană de Bate Borisov. La precedentele două apariții a fost eliminată de formația belgiană Roeselare și de echipa cipriotă Anorthosis Famagusta. Cel mai lung parcurs în Champions League pentru formația din Skopje a fost în sezonul 2003-2004. Atunci a fost la un pas de grupe, însă a fost eliminată de Sparta Praga. Vom mai avea timp să vorbim despre acest lucru în partea secundă a jocului. Ne apropiem imediat de finalul primei părți și în același timp ne apropiem de Digi Sport special de nouă repriză cu Vali Moraru, Gabi Valin, Dan Filotti și Massimo Pedrazin. Borceanu a încercat o schimbare de direcție pentru Latovlevic, după ce să intercepteze a fost Jorge Jimenez. Latovlevic pentru Tănase. Tănase este contrat de Stevan Revic. Relic este repunere de la margine pentru Steaua. Sunt două minute suplimentare pentru această primă repriză. Latovlevic către Adi Popa. A fost un balon care l-a prins un pic pe contrapie pe extrema venită de la Concordia Chiajna în urmă cu un an. Stoicov, de la el a început acest atac al celor de la Vardar, recuperare corectă a lui Latovlevic, minge pentru Băurceanu, atac bun al Stelei, Băurceanu ratează prima pasă, iese a doua, Stanciu, din nou Băurceanu, poate șuta, Băurceanu se răzgândește, pasă către Stanciu și vine șutul în bară, Pavlovic este gol! Adi Popa, a doua bară în zona această dată, a marcat cu ajutorul lui Pavlovic. Prima oară din vara lui Adi Popa a ieșit golul lui Cristianase. Acum vine golul mijlocașului dreapta al Stelei, însă e o dilemă aici, dacă e golul lui Adi Popa sau golul lui, autogolul lui Igor Pavlovic. Mai degrabă este autogolul lui Igor Pavlovic. 3-0 pentru Steaua. Ce repriză pentru roșialbaștri. Este un gol care până la urmă încununează o primă repriză excelentă a Stelei, care ilustrează mai bine raportul de forțe din teren. Autogol Pavlovic, în Sati Popa. Iată, a stat la originea a două goluri ale Stelei după ce mingea s-a dus în bară. Niciun 2 fără 3, ar spune italienii. 2 goale și 3 goluri pentru Steaua în prima repriză, poate fi chiar 4-0, dar Nikolic rea pe lângă și în acest moment se încheie prima repriză. Steaua, Vardar Skopje 3-0, turul 3 preliminar din UEFA Champions League este tot mai aproape. După doar 45 de minute rămâneți alături de noi, urmează Vali Moraru și Gabi Balin la DigiSport Special. Noi ne întoarcem cu partea secundă, mai puțin de un sfert de oră.
se întoarce în templul fotbalului și anunță o nouă hegemonie. Ceahlăul este prima bornă spre titlul 25. Sâmbătă de la 21:30, campionii joacă în direct și exclusivitate pe Digisport și digisport.ro. Joi, stai în casă! Românii joacă în Europa League. De la 20, Lupiului Contra dau asaltul împotriva insularilor de la Vikingul. De la 21:30, Astra se bate cu ciprioții de la Omonia. Ai cel mai bun fotbal pe Digisport și digisport.ro. Savurează! De luni până vineri, reporterii Digi24 intră în legătură directă din județele Mehedinți și Gorj, iar vineri de la ora 19:30 afli ce județ se califică în următoarea etapă a raportului de țară. Sanda Nicola, Cosmin Prelipceanu și Dan Suciu dau tonul unei dezbateri naționale despre regionalizare. Implică-te alături de noi! Intră pe raportdețară.digi24.ro și ajută-ne să spunem povestea comunității tale! Uită-te pe DigiWorld. Asta e lumea ta. Tu vii cu întrebările, noi cu răspunsurile. Noi îți dezvăluim misterele, tu îți satisfaci curiozitatea. Planeta umană, în fiecare vineri seară pe DigiWorld. Despre lume. Bine v-am regăsit de la Arena Națională. 3-0 pentru Steaua cu Vardar Skopje în prima apariție a Stelei în acest sezon european, sezon de UEFA Champions League. O primă repriză la discreția Stelei, cu multe acțiuni poartă, cu multe goluri. 3-0, un meci rezolvat și sperăm noi să fie diferența și mai mare și într-adevăr să fie liniște în returul de la Skopje. Pe parcursul acestei pauze să remarcăm și rezultatul bun obținut de Pandurii în deplasare în Estonia, 0-0 la debutul echipei din Târgu Jiu în cupele europene. Un rezultat bun cu speranțe pentru calificare în retur. Înțeleg că cei de la Pandurii au avut și o bară și numeroase alte ocazii. Revenind însă la meciul Stelei, după meci și după ce vom asculta principalele reacții de aici, vom avea și concursul nostru cu care sper că v-ați obișnuit. Până săptămâna viitoare, pe 23 iulie, în fiecare zi la Digisport Special primiți un rucsac aniversar 4 ani de Digisport. Demonstrează că de 4 ani ești alături de Digisport și te premiem. Concursul este deschis și online pe www.digisport.ro, secțiunea concursului, și pe pagina noastră oficială de Facebook. Acolo puteți câștiga și mingi și șepci și tricouri aniversare Digisport. În ultima zi, 4 mari premii, constând fiecare dintr-un smart LED TV și un sistem home cinema. Până atunci însă, la Digisport Special aveți în fiecare zi un rucsac aniversar. După meci vă voi adresa o întrebare. Primul dintre dumneavoastră care răspunde corect în direct în emisiune primește acest rucsac. Suntem aici împreună cu Gabi Balint. Ție cum ți s-a părut Steaua, Gabi? Eu cred că putem trece la turul următor. Da. Tătărușana a transpirat doar la încălzire. Da. Zice, parcă frige care un nostru nu, da, se apropie. Nu se apropie, da. Într-adevăr, e o diferență mare de valoare. Revedem și fazele importante din meci, Gabi. O să te rog să continui, să-ți continui impresiile. E o diferență mare de valoare între cele două echipe în favoarea Stelei, bineînțeles. Steaua a început cu o atitudine foarte bună pe care am observat-o de-a lungul primei reprize, cu o bună organizare, cu o bună posesie, multe acțiuni ofensive terminate cu finalizare, faze fixe, cornere, a avut numai puțin de 7 cornere în prima repriză, au marcat și un gol din corner. Este Steaua pe care am văzut-o și în sezonul trecut. E important că au tratat foarte serios acest meci adversarul și își vor face un retur practic.
multe acțiuni frumoase ale Stelei, adversarul destul de modest, ca să nu zic mai mult, aș zice că Domžale cu Astra a fost peste Vardar, cel puțin Domžale a pus probleme în partida de pe acest stadion. E bine, și totuși Astra nu putem să considerăm faptul că se ridică la nivelul Stelei. Absolut, absolut. Adică am și unele ezitări. Adi Pop a abonat la bare, dar a fost de ajuns ca portarul Pavlovici să fie acolo și să împingă mingea în poartă involuntar, bineînțeles. Da, e o repriză la discreția Stelei. Cred că în repriza a doua va fi la fel. La 2-0 am simțit așa puțin recul, dar cred că era firesc. Nu era un recul, nu. Ei au încercat să iasă puțin la joc, dar nu au cum, pentru că Steaua e foarte bine organizată, spuneam. Spații foarte mici între compartimente, face același pressing cu care ne-am obișnuit, recuperează foarte multe mingi. Aș vrea să remarc tandemul Pintilii-Borceanu, extraordinare amândoi, susținuți din spate pe banda stângă de la Tovlevici, același jucător de netrecut în defensivă și care urcă foarte mult pe banda, a finalizat, dacă nu mă înșel, vreo două șuturi a șutat la poartă, nu mai vorbim de centrările pe care le-a dat. Să lăsăm câteva minute și Iudan Filodi împreună cu Massimo Pedrazzini pentru impresiile acestei prime reprize. Bineînțeles, ne întoarcem la final. Dane? Da, mersi, Vali, suntem și noi aici la nivelul gazonului, tot alături de Massimo Pedrazzini. Massimo, impresii după această primă repriză? Am văzut prima parte împreună și, așa cum remarcai încă de la început, Steaua o să aibă un meci ușor. Așa este, Steaua și-a făcut până la urmă un meci ușor în prima repriză. În a doua parte nu cred că ne putem aștepta la mari surprize la cum s-a jucat până acum. Deși în după primele 45 de minute putem vorbi de extraputere Stelei, pentru că nu i-au dat nicio șansă adversarilor. Orice acțiune s-a terminat cu o concluzie, au marcat 3 gol, aș fi putut poate 4. Asta este o echipă care în momentul de față arată cel mai bun jocul din țară. Întrebarea care se naște din ce zici e simplă. E adversarul prea slab sau Steaua prea bună? Ba, dacă vorbim de adversarul prea slab, nu este adevărat, pentru că este putere Stelei care a obligat adversarul, că oricum este campion în Macedonia, nu este un adversar foarte, foarte puternic, dar nu i-au dat nicio șansă. Îți place așadar forța pe care o emană Steaua și jocul Stelei? Până la urmă este unul dintre primele pe viu ale Stelei după foarte mult timp. Da, e adevărat, dar oricum eu am remarcat deja meciul că am văzut cu Petrolul. Am zis că o echipă a pus la puncte la primul meci de sezon important, nu este ușor. Au arătat o condiție fizică extraordinară, din punctul de vedere tehnic, tatii stau foarte bine pe teren. Orice mișcare este potrivit și ei știu ce se facă pe teren și se pun în dificultate orice echipă. La acest scor bănuiesc că problema calificării nu se mai pune la 3-0. Problema calificării este numai în mano Steaua, numai ei pot să pierd acolo mai mult de 3-0. Nu cred că se întâmplă așa. Este o echipă matură, este o echipă care a arătat și din punctul de vedere caracterial un caracter puternic. Cred că și în repriza a doua poate să vină alt gol, că s-a pot aduce acolo foarte liniștit. Te-a plăcut cineva, unul dintre jucători în mod special? Sigur, echipa arăta forță, așa cum ziceai tu, și foarte bine închegată, dar s-a remarcat cineva, o individualitate? Sincer, m-a plăcut foarte colectiv. Am remarcat deja, orice mișcare este potrivită, fiecare jucător știe ce trebuie să face în teren, să ajută unii cu alții, tot participă la faze de apărare, mi se pare ceva de extrem de important pentru echipă. Mulțumim, Massimo, acestea au fost considerațiile de la pauză de la marginea gazonului, ne întoarcem pentru repriza a doua și apoi după pentru concluzii la DigiSport Special. Se întoarce Football Mania. Liga 1 e din
89 de gol. În fiecare etapă ai 7 meciuri în direct. Sâmbătă de la 19, Bamburi și FC Brașov deschid balul. 21-30, campionii pleacă din Jog Start pentru titlul 25. De la 17, Botoșanul debutează în fotbalul mare contra CFR-ul. 19, Haita lui Contra atacă Șepcile Roșii. 21-30, Viitorul vrea să înceapă sezonul cu dreptul. De la 19, Oțelul față în față cu nou promovată Corona. 21-30, etapa se încheie la Văzluni. Liga 1 e ceea ce spate în direct pe Digisport și digisport.ro. Pe DigiLife te specializezi în ceea ce îți place. Ai la îndemână informații noi, metode clasice, experți și multe ore de practică. Bunătăți de zi cu zi. În fiecare joi seară pe DigiLive. Despre tine. Earth. Birthplace of the human race. A species much like our own, capable of great compassion and great violence. For the last 2 years, an advanced team of new Autobots has taken refuge here under my command. Together, we form an alliance with the humans. Transformers, răzbunarea celor învinși. Mâine, 20. Ne-am întors pe Arena Națională pentru repriza secundă a confruntării dintre Steaua și Vardar Scopie. În prima repriză a fost show aici, așteptăm spectacol și în partea secundă. Steaua are 3-0 după o primă repriză extraordinară a trupei lui Regekampf. Vedem, revedem golurile marcate de roșialbaștri. O pasă a lui Pintili spre Adi Popa, acesta șutează în bară și apoi mingea ajunge la Cristi Tănase, care scrie în poarta goală. Era 1-0 pentru Steaua după doar 13 minute. Apoi a venit lovitura de cap a lui Mihai Pintili, perfect plasată, a găsit culoarul ideal pentru a majora avantajul din centrarea din cornera lui Alexandru Mourceanu. Realizarea lui Pintili este una spectaculoasă, spune foarte bine Bogdan Palunul, a fost excelent plasat, a ocolit practic doi adversari până să intre în poartă. Golul 3 al Stelei a venit în prelungiri de prime reprize. Adi Popa șutează în bară, apoi din ghinionistul Igor Pavlovici, balonul intră în poartă. 3 goluri pentru Steaua, la fel au stat lucrurile și în Supercupă, în meciul cu Petrolul, toate 3 ca și în meciul cu Ploieștenii în prima repriză acestei confruntări. Însă urmează alte 45 de minute pentru steliști în care pot să majoreze diferența. Probabil că îl vom vedea din nou la lucru pe Federico Piovacari. Scorul îi permite lui Regekampf să încerce diverse variante. Cu siguranță și în meciuri cu Petrolul Steaua a marcat 3 goluri în prima repriză tot în aceeași poartă. Pe de altă parte, să nu uităm faptul că în meciul cu Petrolul Steaua a ratat și un penalti prin Alexandru Borceanu. A revenit de la vestiare oamenii lui Laurențiu Regekampf. Nu sunt modificări în cele două formații, nici macedonenii nu au făcut vreo înlocuire. În continuare, Blagoia Milevski mizează pe Igor Pavlovici, Stefan Relic, Zlatko Tanevski, Radenko Borovic, Mite Cicarski, Alexander Temelkov, Alexander Petrovic, Jorge Jimenez, Vlaco Stoikov, Filip Petrov și Jovan Kostovski. Iar Steaua cu Tătărușanu, Gheorghevski, Suca, Lachiricheș, Latovlevici, Bourceanu, Pintili, Adi Popa, Stanciu, Tănase și Nicolici. Un singur galben în prima repriză. În dreptul lui Cristi Tănase, un prim atac al celor la Vardar în această parte secundă. Mingea ajunge la Aco Stoikov. La un moment dat a fost coleg cu Goran Pandev la formația Primavera celor de la Inter. Gheorgheschi dărâmă unul dintre microfoanele noastre.
Recuperează Adi Popa, Stanciu pentru Gheorghevski, acum Nicolici evită un adversar, este sprijinit în flanc de această urcare a lui Gheorghevski, centrează Gheorghevski, însă exact în brațele lui Pavlovici. Steaua începe și repriza secundă, la fel ca și pe prima, atacând în valuri, are o forță nestăvilită trupa lui Laurențiu Regecamp, are și avantajul celor trei goluri din prima repriză, însă putea fi mult mai mult după câte ocazii a avut Steaua în prima parte. Excelent această pasă lui Tănase pentru Chiricheș. Chiricheș ar putea pătrunde în careu, pasă pentru Tănase pe lângă poartă. Pe lângă poartă, prima ocazie pentru Steaua din această repriză secundă. Se pare că mingea a fost atinsă de Igor Pavlovici, sau cel puțin asta crede arbitrul Radek Prihoda. Nu ne deranjează deloc. Nu, n-a fost atinsă. Cu toate acestea este corner pentru Steaua. Spuneam că nu ne deranjează această mică eroare făcută de arbitrul din Cehia, pentru că este o șansă pentru Steaua de a marca și pentru a patra oară. Urceanu, cel care execută lovitura de colț, centrează pentru Sucala. De această dată polonezul nu mai găsește spațiul porții, așa cum a făcut-o în Supercupa României cu Petrolul. Acuză o lovitură după ce a căzut destul de rău. S-a ridicat însă stopperul adus de la Petrolul în sezonul trecut. Revedem aici șutul lui Tănase. Mingea nu a fost atinsă de nimeni, însă Steaua a beneficiat de o nouă lovitură de colț. Am găsit rezultate foarte interesante pe digisport.ro din acest tur preliminar al UEFA Champions League. Victoria Plujen Železnița s-a terminat 4-3. Victoria Plujen ar putea fi o adversară pentru Steaua în play-off-ul competiției. Bate Borisov Shakhtar Karagandy 0-1 și Dinamo Tbilisi Streymur 6-1. De asemenea, Ekranas a fost învinsă pe terenul de Havnar Fjordur cu scorul de 1-0. Recuperează acum la Tovlevici. Frumos gestul tehnic al fundașului stânga Stelist, este într-o formă foarte, foarte bună la Tovlevici. O singură dată în prima repriză a fost păcălit de Jorge Jimenez, dacă vorbim de aportul său pe faza defensivă. În schimb, a urcat în atac foarte, foarte des. Chiricheș, superb această ascensiune din propriul teren, aplaudată de aproape 40.000 de fani. A fost ca un Kaiser și în prima repriză, cu aceste ieșiri elegante, ca un adevărat cavaler. Chiricheș a impresionat prin eleganță, prin atitudine, prin echilibru și în același timp publicul de pe Arena Națională îi răsplătește fiecare efort. Fără îndoială este unul dintre cei mai bine cotați jucători ai serei în acest moment. Și eu aș plusa, Bogdan, este unul dintre cele mai bune produse ale fotbalului românesc din ultimii 15 ani aici. Chiricheș încasează o lovitură de la Kostovski, este frustrat Kostovski, l-am văzut cât s-a zbătut și în prima repriză fără a avea realizări. Primește acum la Tovlevici de la Cristi Tănase, învăluie Tănase la Tovlevici, a vrut să șuteze. Este din nou corner pentru Steaua, nu am numărat cornerele, însă cred că am trecut peste granița a 10 goluri pentru Roșu Albaștri. Minutul 50, o nouă lovitură de colț pentru Steaua, o execută Alexandru Bourceanu, 10-0 raportul loviturilor de colț. La Tovlevici centrează, periculos, resping însă macedonenii, vine șutul lui Adi Popa pe lângă țintă. Probabil că dacă nu simțea că vine adversarul să-l blocheze, șutul lui Adi Popa era unul mai bun. Peste două zile aici pe Arena Națională, de la 21:30, într-un meci transmis în direct pe Digi Sport 2, Astra în frunte pe Omonia Nicosia. Tot joi de la 20 avem pe Digi Sport 1 Petrolul Vikinguri. Vă reamintim, astăzi de la 19 s-a jucat meciul dintre Levadia Tallinn și Pandurii Târgu Jiu. În Estonia a fost 0-0. Pandurii are prima șansă în returul de joia viitoare, care va fi de asemenea transmis în direct pe Digi Sport.
Este a doua săptămână la rând în care Astra joacă la un interval foarte scurt pe Arena Națională după Steaua. Atunci steliștii au evoluat în Supercupă, săptămâna trecută era Astra în primul tur preliminar al Europa League împotriva... A jucat în primul tur preliminar săptămâna trecută, acum joacă împotriva celor de la Omonia Nicosia. Da, după Domžale, exact. Sperăm să facă o nouă victimă în cupele europene Astra, așa cum ne dorim și un succes al Petrolului. Lovitură liberă pentru Vardar Skopje. Lângă minge se află Alexander Temelkov și Kostovski. Iată și distanța până la poarta apărată de Ciprian Tătărușanu. Kostovski își dorește, se pare, foarte, foarte tare să marcheze în această seară. La un moment dat s-a vorbit despre un posibil transfer al său la Dinamo. Kostovski șutează însă direct în peluză, mult peste poarta steristă. Vor face o primă schimbare macedonenie, posibil să-l vedem în teren pe Borce Manevski, al doilea marcator al lui Vardar în sezonul trecut din prima ligă macedoneană. El a avut 7 goluri, iată, la o distanță de 15 reușite de golgheterul echipei și al campionatului, Jovan Kostovski. Acum Nicușor Stanciu a încercat o pasă în stânga spre Tănase. Sucala a încercat să evite autul, însă mingea ieșise în afara terenului. N-a putut să evite hands-ul aici Sucala, n-a fost însă un hands intenționat, pur și simplu mingea a căzut pe brațul stâng și a avut dreptate Bogdan. Va intra Manevski, un fotbalist, un om pentru atacul celor de la Vardar Skopje, un fotbalist care mai are contract cu Vardar, atenție, doar până pe 1 august. Minge primisă de Cicarski, superb, s-a înălțat Kirikeș, meci extraordinar pentru fundașul central al Stelei Tănase, reușește să le păsească pe Relici, revine însă și fundașul dreapta Tănase, nu poate să treacă și a doua oară de fundașul adus de Vardar de la Steaua Roșie. La Tovlevici, Stanciu, a încercat o trecere rafinată pe lângă Bojovici, însă a scăpat balonul în aut. Iată prima modificare la Vardar, iese Jorge Jimenez și în locul său intră cu numărul 7 Manevski. Acesta a jucat în sezonul trecut în spatele lui Kostovski. Și printre alte echipe pentru care a evoluat se numără și Poveda Prilep, echipa care a produs o surpriză atunci când a venit pe Universitatea Craiova în urmă cu peste un deceniu. Minge este acum la Tovlevici, pasă pentru Băurceanu. Merg la fel de bine pasele Stelei ca și în prima repriză. Se vede încă o dată că Steaua este o echipă foarte bine pregătită de punct de vedere fizic, însă și o echipă cu o mare poftă de joc. Acțiune periculoasă însă a oaspeților, este blocat Stoicov. Excelent, Kirikeș. Aco Stoicov, omul pe care l-am văzut în acțiune, un fost mare talent al fotbalului macedonean, a strâns 41 de meciuri pentru echipa națională acestei țări, a jucat în multe campionate, a fost și în Ungaria la Debrecen și în Elveția la Arau, a jucat și în Serbia la Partizan, dar spuneam, a fost la Inter Primavera cu echipier cu Goran Pandev. Pandev s-a întors la un moment dat la Inter, însă Stoicov n-a avut această posibilitate. Stanciu pentru Borceanu, întoarce către Gheorghevski. Acum Pintili încearcă din nou un pressing cei de la Vardar, însă steliștii reușesc să scoată mingea din acea zonă. De la Tătărușanu pentru Vlad Kirikeș și acum Iasmin la Tovlevici, Tănase. Din nou Mihai Pintili, Sucala, Stanciu, îl are în dreapta pe Adi Popa. Stanciu pasează acum extremei steliste. Adi Popa pătrunde în centru. Adi Popa încearcă o pasă către
Nicolici, Stanciu recuperează și obține o lovitură liberă în minutul 56. Încă o fază fixă pentru Steaua. În prima repriză Bourceanu a trimis periculos, iar portarul Pavlovici a respins în transversală. Va intra Gabi Iancu, la Steaua va fi prima modificare operată de Laurențiu Reghecamp. Și am o bănuială că lucrurile vor sta invers față de meciul din Supercupă. Și într-adevăr, e schimbare post pe post, iese Nicușor Stanciu, în locul său intră Iancu. Cei doi sunt colegi și la Naționala de Tineret a României și, din ceea ce știm, și foarte buni prieteni. Stanciu așadar a bifat primul meci ca titular la Steaua, a fost activ. Mare nevoie însă de timp pentru a fi o piesă integrată 100% în jocul Stelei. La Toblevici bate această lovitură liberă, cum avea o centrare până la urmă, mă așteptam la un șut, sare Sucala, balonul este respins până la Nicolici, degajează până la urmă Zlatko Tanevski, capitanul oaspeților. Stanciu chemat de Galeria Stelei la salut, deja a fost adoptat drept un idol de fanii din Ghencea. Strămutați pe Arena Națională, un stadion care devine practic o a doua casă pentru Steaua. Aici au fost marile succese cu Chelsea și cu Ajax. Aici au fost și victoriile din derbiurile cu Dinamo, Rapid și CFR Cluj din sezonul trecut. Pintili, o pasă pentru Iancu, a încercat să-și depășească adversarii din preluare. Comite apoi Hens, nu? Ba da, este lovitură liberă pentru Vardar Scopie, a fost acțiunea lui Gheorghevski și nu Iancu, îmi cer scuze, așa cum am spus puțin mai devreme. Da, aici a ridicat piciorul prea sus. Senzația inițială a fost că a atins mingea cu brațul drept. Giovacari va intra și el cât de curând în meciul din Supercupă. Gheorghevski, fundașul macedonean al Stelei, reușește să câștige acel balon. I-a pasat lui Nicolici, deposedat. Nicolici a repus pentru Steaua, însă mingea aparține oaspeților și e posibil ca acum să se producă înlocuire. Chiar Nicolici să fie înlocuit de Piovacari, într-adevăr. O mutare post pe post. Nicolici n-a mai fost eficient ca în meciul din Supercupă. În această seară a fost însă la fel de bătăios. Să vedem cum se va descurca Piovacari. A avut o mare ocazie în meciul cu Petrolul, atunci a ratat singur cu Pesania. Să vedem dacă va reuși să-l învingă pe Igor Pavlovici. Repunere de la margine pentru Vardar. Acolo este Mite Cicarski. Alun aruncat spre Kostovski, care a reușit aici să-l dărâme pe Sucala.
Recuperează Gheorghevski. Cu unii dintre adversarii de astăzi este coechipier la Naționala Macedoniei. Iată-l acum pe Manevski, o pasă în dreapta pentru Filip Petrov. Învăluie și Stevan Relic, foarte atent însă Vlad Chiricheș. Avansează stoperul Stelei, pasează lui Adi Popa. Adi Popa, Chiricheș din nou, a urcat foarte mult, o pasă nu foarte precisă către Tănase, ce îi permite lui Relic să respingă steliști, însă recuperează prin fault, asta consideră cecul Prihoda. Mai puțin de 30 de minute până la finalul acestei partide. Steaua Vardar Skopje 3-0. Peste câteva zile steliștii debutează în Liga 1 împotriva Ceahlăului pe teren propriu. Într-un meci transmis în direct de Digisport 1 sâmbătă la 21:30. Piovacari, căutat cu această minge în profunzime, nu ajunge la întâlnirea cu balonul. Asta pentru că a vrut la un moment dat să preia mingea, după aceea s-a răzgândit și a lăsat balonul să cadă. Ați auzit probabil... Sunt peste 40.000 de spectatori în această seară pe Arena Națională. Această confruntare dintre Steaua și Vardar, primul război, prima luptă pentru Steaua în bătălia pentru a ajunge în grupele UEFA Champions League pentru a șaptea oară în istoria clubului. Interesant este că și precedentele 6 calificări au fost reușite de Steaua după ce a jucat preliminarii. Steaua n-a reușit să câștige titlul în anii în care campioana din Liga 1 juca direct în grupele UEFA Champions League. Recuperează acum macedonenii. Stoicov, mult mai activ în această repriză secundă, este faultat de Gheorghevski. Scoate lovitura liberă. Steaua este tot mai aproape de a bifa victoria cu numărul 100 în cupele europene. Cea cu numărul 99 a fost pe 7 martie în fața lui Chelsea. Lovitură liberă pentru macedoneni, execută Manevski, au respins steliștii. Acum o deviere spre Kostovski, nu a reușit să controleze balonul însă golgheterului Vardar din sezonul trecut. Tănase este contrat aici de Petrovici. Și poate nu o să le vină să creadă celor care n-au văzut prima repriză, dar aceasta a fost cea mai importantă ocazie a celor de la Vardar Skopje din această partidă, dacă o putem numi ocazie. Dacă nu ne credeți, aveți toate ocaziile din această partidă, toate fazele importante pe site, pe digisport.ro. Pintili acum, Băurceanu pasă pentru Sucala, îi cerea lui Piovacari să se retragă puțin pentru a primi mingea, îi trimite Băurceanu lui Tănase, din nou Băurceanu, Piovacari caută să se demarce, acolo îl păzește Boyovici, pasa lui Tănase este pentru Adi Popa și este o pasă bună, învăluie Gheorghevski, centrează Adi Popa, mingea este respinsă, Stoicov, din nou Adi Popa și acum Sucala. Reprimește Adi Popa, pasă foarte bună pentru Gheorghevski. Gheorghevski centrează, respinge Pavlovici, mingea ajunge la Iasmin Latovlevici, întâmpinat de Stevan Relic. Lângă Latovlevici este Tănase, primește de carul Stelei, centrează Tănase către Gabi Iancu. Au degajat balonul din acea zonă fundașii lui Vardar. Steaua vrea mai mult, nu se mulțumește cu acest 3-0 în fața lui Vardar Skopje. Băurceanu mai departe către Adi Popa. Adi Popa, Gheorghevski la marginea careului, pasă pentru Gabi Iancu, Piovacari! Formidabil! Intervine Pavlovici, fără îndoială omul serii pentru Vardar Skopje. Fără el ar fi putut asista la cea mai clară victoria Stelei din istorie cupele europene, dobărând acel 6-0 cu elvețenii de la Neuchâtel Xamax.
Nu e stadion, e vulcan. Toți fanii s-au ridicat în picioare pentru a cânta. Revedem ocazia uriașă a Stelei de mai devreme. Șutul lui Adi Popa și felul în care a reușit să respingă Pavlovici. E drept, a semnat un autogol Pavlovici, însă Bogdan a spus bine, a avut multe alte intervenții bune. Portarul pe care Vardar l-a adus de la Metalurg Skopje, la una dintre rivalele din Macedonia, Tatu, va intra și el pe teren. Parcă de-abia acum au realizat fanii Stelei că Steaua are 3-0. Până acum au fost liniștiți. Dacă putem numi liniște ce a fost până acum, au fost ceva liniște, mai liniștiți. Dar în comparație cu ceea ce avem parte acum, minutul 67, Laurențiu Reghecamp își respectă strategia din meciul cu Petrolul, face a treia schimbare în jurul minutului 67, atunci Preperiț a intrat în locul lui Gheorghevski, bate lovitura liberă Bourceanu, capitanul Stelei centrează periculos, mingea cât trece să ajungă la Piovacari, din nou scapă cu fața curată macedonenii și încearcă să iasă pe contraatac, însă imediat Adi Popa recuperează pentru Steaua. Mai devreme s-a consumat, din punctul meu de vedere, un moment amuzant. Milevski urla la jucătorii săi, încerca să îi așeze la atacul Stelei. Ei bine, aici pe arena națională e greu să te auzi cu vecinul tău de scaun, dar aminte să poți să transmiți o indicație la distanță, la 40-50 de metri. Tatu va fi introdus foarte curând pe teren de Laurențiu Reghecamp. Acum Latovlevici pasează pentru Iancu. Iancu a fost pasa. Am văzut însă intervenția lui Stevan Relici. Este Tănase, are un galben, însă el a deschis seria golurilor pentru Steaua, trimițând în plasă balonul ricoșat din bară după șutul lui Adi Popa. În locul lui Tănase intră Leandro Tatu. Probabil Iancu va trece în blocaj stânga, iar Tatu va fi omul din spatele atacantului central, din spatele lui Federico Piovacari. Facem și noi observații tehnice, însă cele cu adevărat interesante îi aparțin lui Gabi Balin, vor fi la Digi Sport special după meci. Centrarea lui Bourceanu și de această dată nu mai este corner. Ultimul care a atins mingea a fost Luca Sucala. Steaua tot mai aproape de a stabili un nou record de invincibilitate în tururile preliminare în cupele europene. Foarte aproape să ajungă la 13 duble confruntări victorioase din 2006 încoace. În ultimele 24 de meciuri din aceste tururi de calificare din cupele continentale a pierdut doar de două ori, 0-1 cu Grasshopper în 2010 și anul trecut cu Spartak Târnava. Centrarea lui Latovlevici, mingea cât pe ce să ajungă la Adi Popa, posesia rămâne în favoarea Stelei. Piovacari alunecă și italianul este în cele din urmă deposedat. Publicul așteaptă un prim gol al lui Federico Piovacari. Deocamdată întârzi, a fost și un offside în care au fost semnalizați macedonenii. Îți dai seama cât de mult așteaptă și Piovacari primul gol al lui. Am văzut cum a ținut mingea chiar dacă a alunecat pentru a încerca să șuteze. Aici n-a fost offside, aici este o eroare a asistentului. Kostovski se afla pe linie cu Luca Sucala. Chiricheș pentru Latovlevici. Am ajuns, iată, minutul 70 al confruntării. Steaua Vardar 3-0. E un scor confortabil pentru Steaua, însă nu cred că este scorul corect la ce am văzut în această seară. A fost un asediu total al roșialbaștrilor. Nicio ocazie în dreptul celor de la Vardar. Steaua a fost net superioară adversarei sale. Gheorghevski
pasează pentru Suca, la Steaua construiește cu atenție acest atac. Pintili pentru Adipopa, nu e și pasa lui Adipopa, recuperează Stoicov. Pintili se luptă și îl deposedează pe Temelkov, tot Pintili. Iovacari a încercat să prelungească spre Tatu. Au câștigat balonul cei de la VAR, dar însă nu prea reușesc să îl țină în posesie prea mult, pentru că imediat pressingul Stelei îi sufocă de-a dreptul pe oamenii lui Blagoia Milevski. Iancu pasă în diagonală, era mingea pentru Adi Popa, avea nevoie însă Adi Popa de cel puțin două viteze în plus pentru a ajunge la minge. Am văzut o parte dintre absenții Stelei de la meciul de astăzi. Gabi Matei, Lucian Filip și Kipciu sunt pe lista jucătorilor indisponibili. Cu siguranță, după revenirea lui Kipciu, forța Stelei, forța ofensivă a Stelei va fi și mai mare. Însă mai e până atunci. Tatu în dreapta, urcat Gheorghevski, primește acesta, a ținut mingea în joc, însă a pierdut în fața lui Relic. Tot Tatu a fost aproape să marcheze și golul 4. Pintili, Adipopa, lângă el Gheorghevski, Adipopa, în care o Adipopa! Ui, ce ocazie pentru Steaua! Ce ocazie de 4-0! Ce șansă irosește din nou Federico Piovacari! Sau Iancu, s-ar putea ca Iancu să fie ajuns la minge înaintea lui Piovacari. Până la urmă, Iancu a fost cel care a lovit mingea, cel care a trimis-o peste poartă. Nu, Piovacari a ratat, așa că Bogdan, puteai să spui în loc de ui, mama mia, ce ocazie! Steaua Varda rămâne 3-0, minutul 73. Nu uitați, joi seară, susținem Petrolul, meciul cu Vikinguri și pe Astra în partida cu Omonia Nicosia. Alte două dueluri ale echipelor din Liga 1 din cupele europene. De această dată în Europa League, la 20, meciul Petrolului pe Digi Sport 1, la 21:30 partida Astrei pe Digi Sport 2. La Tovlevici spre Bourceanu, Mihai Pintili, Tatu. L-are în dreapta pe Adipopa, centrează brazilianul, însă nu foarte bine. Au recuperat pentru moment macedonenii. Gheorghevski, Adipopa, Bourceanu combină cu colegul său din centrul liniei mediane. Este aici un hand al lui Piovacari, încă nu a fost și offside la italian. Offside n-a fost, însă hands-ul din momentul preluării balonului a fost unul evident. Încă 16 minute până la final, plus prelungirile. Iată, se vede că nu a fost poziție de offside. Relic era pe linie cu Piovacari și s-a văzut încă o dată dorința italianului de a marca. A primit un tricou special Piovacari la Steaua. Are numărul 25 pe spate și explicația este una foarte simplă. Golgheterul Stelei din sezonul trecut, Raul Rusescu, omul a ajuns la Sevilla, purta 24. Steaua era în căutarea titlului 24, acum vrea titlul 25 în Liga 1, iar tricoul l-a primit omul de la care se așteaptă cele mai multe goluri. Chiricheș, elegant pentru Luca Sucala. Acum Piovacari pasă spre Tatu, poate dezvolta acest contraatac în partea stângă la Gabi Iancu, este sprijinit în bandă și de la Tovlevici. Gabi Iancu, mingea îi ajunge cu șansă, tot lui, și șutul acesta este parat de Pavlovici. Va fi o nouă lovitură de colț pentru Steaua.
Tot Borceanu execută scurt pentru Gabi Iancu, reprimește capitanul Stelei, centrează spre Tatu. Gabi Iancu a faultat în atac. Mai este un sfert de oră până la final. Steaua Vardar Skopje 3-0. Revedem ocazia lui Gabi Iancu. Pasa a venit de la un adversar. Pavlovici a avut o paradă frumoasă aici. Șutul era unul, a fost unul bun. Primisese mingea Gabi Iancu la rădăcina barei. Pavlovici respinge Chiricheș. A încercat Iovacari să combine cu Tatu. A pierdut aici lupta din Chiri. La Tovlevici. Înapoi spre Sucala. Daniel Gheorghevski, Borceanu, către Vlad Chiricheș. La Tovlevici. Steaua în acest ultim sfert de oră încearcă să mai sfărâme o dată defensiva lui Vardar. Iată-l pe Leandro Tatu. Tatu, Piovacari. Piovacari pentru Tatu. Prea tare a pasat italianul. Se vede că are această dorință specifică unui atacant de a se face util echipei sale. Spunea un fost mare vârf din fotbalul european, Ruud van Nistelrooy, că un atacant oricât de disperat ar fi să înstrie, trebuie să respecte o regulă. Până la urmă, cu golurile este la fel ca și cu un tub de ketchup. Nu este la început și apoi, odată ce iese puțin, vin și vine totul în avalanș. Așa poate vor sta lucrurile și cu Piovacari și începutul poate fi în această seară. Iată-l pe Borceanu. Borceanu îl are lângă el pe Adi Popa, centrează Borceanu mingea cât pe ce să ajungă la Iasmin Latovlevici. Balonul este în posesia fundașului lateral al Stelei. Lângă el este și Mihai Pintilii. Acum Chiricheș. Chiricheș șutează peste de această dată. Meciul cu Ajax s-a trimis cam tot din aceeași zonă, în vincul porții lui Fermer, și Steaua își deschidea drumul spre optimile de finală din Europa League. Atunci șuta din vole Chiricheș. A fost un șut extraordinar. Iese Stoicov la Vardar și în locul său intră Gheorghiev. Încearcă să aducă prospețime echipei sale pe faza de atac Milevski. Să vedem însă dacă va reuși precedenta modificare, introducerea lui Manevski în locul lui Jorge Jimenez. N-a adus nimic nou în jocul celor de la Vardar Skopje. Va fi repunere de la margine pentru Vardar. Mite Cicarski este acolo. La acest scor, steliștii nu au motive să-și facă griji pentru partida retur. Steaua se apropie așadar de turul 3 preliminar din UEFA Champions League. Tatu luptă aici pentru minge. E importantă pentru roșii albaștri și dispoziția de joc a brazilianului Tatu. Să nu uităm, a jucat foarte puțin în acest an, a prins foarte puține jocuri, însă chiar și așa a semnat două goluri. Iancu are mare poftă de joc, vrea să arate ce știe, ne-a arătat în câteva rânduri, însă cu siguranță într-o asemenea ambianță oricare dintre fotbaliștii de pe teren vrea să aibă o prestație deosebită. Gabi Iancu scapă spre poarta lui Vardar, îi pasează lui Piovacari. Piovacari l-are în spate pe Tanevski, se izolează italianul și este nevoit să scoată pentru Iasmin Latovlevici. Acum Borceanu, Tatu, din nou Borceanu, Adi Popa greșește pasa, tot el recuperează.
Câtă energie are băiatul acesta. Tatu! Nici el nu găsește spațiul porții. N-a fost o preluare perfectă. Sau mai bine spus, Tatu nu și-a dat seama cât de mult spațiu avea la dispoziție aici, datorită, dacă privim din punctul de vedere al Stelei, proastei așezări în apărarea celor de la Vardar. Am văzut că Cicarski nu era pe linie cu colegii săi, el îl scotea din offside pe Tatu. Iar șutul brazilian nu a fost unul extraordinar, un adversar venise acolo să-l blocheze. Am văzut însă mai devreme un lucru interesant, Pio Vaccari a protejat foarte bine balonul. Spuneai că vorbea mai devreme despre eficiența atacanților, despre cât de importante sunt golurile pentru ei. În jocul unei echipe, un atacant este util și din acest punct de vedere. Dacă un vârf puternic precum Pio Vaccari să protejeze mingea, să creeze culoare pentru colegi și să nu piardă balonul. Tanevski s-a accidentat, are probleme la brațul stâng, mai are la dispoziție o schimbare, Blagoia Milevski, să vedem dacă va apela la ea. Nu va fi cazul. A căzut rău, asta e tot. A căzut pe mâna stângă Radenko Bojović. Însă nu pare să fie ceva grav. Intrăm în minutul 83, foarte, foarte curând. Primește mingea Gheorghevski, macedoneanul. Îi pasează lui Sucala. Din nou Gheorghevski, fundașul dreapta al Stelei. Este titular indiscutabil în naționala țării sale. A avut câteva prestații foarte bune în penalele pentru Cupa Mondială din Brazilia. Lovitură liberă executată rapid de steliști. Gheorghevski pentru Bourceanu. Steaua în continuare în căutarea golului 4. Primește Pintili în stânga, este liber. Minge ajunge acum la el, la Toblevici. Primește Iancu, poziție bună, Iancu! Pavlovici respinge încă o dată. Mă întreb, Bogdan, cât era scorul în momentul ăsta, dacă Steaua transforma în gol? 75% din ocazii. A zice și un sfert din ocaziile avute. Pavlovici a avut grijă ca echipa sa să plece de la București cu un rezultat decent, mai ales la cum au evoluat lucrurile pe arena națională. Mai sunt 7 minute din timpul regulamentar. Nu uitați, la final vă așteaptă aici Vali Moraru și Gavi Balint cu concluziile acestei prime partide a Stelei din campania europeană în ediția 2013-2014. Vor fi și reacțiile jucătorilor după acest prim succes dintr-o serie cât mai lungă, sperăm, în UEFA Champions League. Apropo de declarații, Rege cam spunea după meciul cu Petrolul că Steaua nu mai are nevoie de niciun jucător, pentru că s-a discutat că va mai veni un atacant, s-au pronunțat diverse nume, Rivier, Koulibaly. Probabil că își va menține discursul și după această partidă, însă Steaua, opinie personală, ar mai avea nevoie de un atacant, chiar dacă a marcat de 3 ori cu Petrolul, chiar dacă a înscris de 3 ori cu Vardar Skopje. Vor veni multe bătării dacă lucrurile vor merge la fel de bine în cupele europene pentru roșialbaștri. Degajează Pavlovici, a încercat să prelungească Kostovski pentru Filip Petrov, iar Suca l-a trimit lui Tătărușanu. Unul dintre puținele momente în care Tătărușanu a atins mingea în această seară, e de înțeles oarecum și această eroare a sa. Își pierduse exercițiul pur și simplu. Vardar în jumătatea Stelei, o imagine extrem de rară în această seară. Pintili recuperează și Steaua iese pe contraatac. Pintili mai departe către Gabi Iancu. Gabi Iancu! Iancu! Respinge Pavlovici. Destul de egoist aici Gabi Iancu. Puteau să mai avanseze steliștii. Iancu a preferat un șut
de la marginea careului, iată, de la vreo 20 de metri a tras cu stângul și exact pe direcția lui Igor Pavlovici. Să știi că egoismul apare, Bogdan, și în condițiile în care Steaua are 3-0. Sunt sigur că dacă Steaua avea 1-0 sau 2-0 în momentul ăsta, n-avea un avantaj atât de confortabil. Altfel se comportau la finalizare roșialbași în anumite momente. Acum Prihoda le dă o pasă macedonilor și este un atac periculos al formației oaspete. Vine șutul lui Gheorghiev. Ceva între șut și centrare. Eu zic că a vrut să șuteze aici Gheorghiev, ultimul jucător introdus pe teren de Blagoia Mileschi, și este atacul Stelei. În momentul ăsta Vardar Skopje este o formație ruptă în două, iar Steaua încearcă să profite Băurceanu pentru Pintini, în care Usupiova care și dat tu șutul lui Pintini pe lângă. Revedem aici faza la care Vardar ne-a dat cele mai mari emoții în această seară. Ar fi și păcat ca Steaua să ia un gol stupid pe final, după o partidă dominată autoritar. Este poate una dintre cele mai clare diferențe de valoare într-un meci în care a fost implicată o echipă din România în cupele europene, cel puțin în ultimul deceniu. Și vorbind aici de o confruntare din Champions League. Pasă către Gheorghiev, respinge Gheorghievski, macedoneanul Stelei. Pasa lui Pintili, Gheorghievski sprintează și Adipopa. Arată bine acest atac al Stelei. Adipopa n-a reușit să obțină balonul. Alexander Petrovici a recuperat pentru cei de la Vardar Skopje. Pasa lui Manevski, Petrov a căzut după duelul cu Pintini, jocul lăsat să continue. Minge este acum pentru Denis Gheorghiev. Gheorghiev centrează la colț lung, mingea l-a depășit pe Kostovski. Continuă însă atacul oaspeților. La Tovlevici s-a apărat bine la această fază. Mingea îi fusese trimisă printre picioare, cu toate acestea s-a redresat și acum mingea se va apropia de careul celor de la Vardar. Borceanu, Gabi Iancu, Iancu mai departe spre Adipopa. Adipopa pătrunde în careu, Adipopa, Bourceanu urmează centrarea acestuia către Piovacari. Va fi lovitură de colț pentru Steaua. Minutul 89, steliștii încheie jocul așa cum l-au și început, așa cum au evoluat pe toată durata celor 90 de minute, într-o ofensivă continuă, într-un atac nestăvilit către poarta lui Igor Pavlovici. Bourceanu execută această nouă lovitură de colț, cred că sunt aproape 20 de cornere în favoarea steliștilor. Bourceanu centrează fața porții către Chiriche și au respins din nou macedonenii până la Adipopa. La Tovlevici cu exteriorul către Sucala, care venea însă dintr-o poziție de offside, și cred că Gheorghevski știa acest lucru pentru că a sprintat pentru a prelua el balonul. Iată, Sucala într-adevăr se afla în poziție de offside. Bilanțul din acest moment din cupele europene pentru echipele noastre este unul bun. Avem până în acest moment două victorii ale Astrei contra slovenilor de la Domžale, avem succesul Stelei contra lui Vardar Skopje, avem acum și un galben în dreptul lui Federico Piovacari, continuă numerat de mai devreme, avem și egalul celor de la Panduri în deplasare cu Levadia Tallinn. Avem până acum doar rezultate pozitive. Petrolul joacă joi împotriva celor de la Vikinguri, Astra înfruntă pe Omonia Nicosia, ambele meciuri fiind în direct pe Digisport 1, respectiv Digisport 2, și așteptăm alte succese românești. Săptămâna viitoare calificarea Pandurilor și desigur vrem săptămâna viitoare să sărbătorim 4 calificări în faza următoare din UEFA Champions League și Europa League. O degajare spre careul Stelei, intervine impunător acolo Luca Sucala, Leandro Tatu,
Scoate în dreapta către Adi Popa. Adi Popa nu ține mingea în joc. Asta indică asistentul. Să vedem dacă balonul a depășit în întregime linia de margine. Sunt 3 minute suplimentare pentru această repriză secundă. Adi Popa arată o energie incredibilă, la fel ca și în debutul jocului. Neobosit fostul jucător al Concordiei Chiajna. Vor mai face o schimbare și macedonenii. Va intra Dimitrovski. Acesta e momentul în care se produce schimbarea la Vardar Skopje. Iese de pe teren Filip Petrov, în locul său jucătorul de care vă pomenea Bogdan mai devreme, Vladimir Dimitrovski, un fundaș. Milevski știe că această bătălie de la București este pierdută. Încearcă să limiteze proporțiile scorului. Până acum a făcut doar schimbări ofensive, acum face și una defensivă. Unul dintre cei doi mijlocași defensivi, Alexander Petrovici, este avansat, iar Dimitrovski a luat locul în fața apărării. Acum mingea este la Iancu, pasă pentru Latovlec, unul dintre ultimele atacuri ale Stelei. Încă un minut și 30 de secunde din această partidă. Latovlec, să vedem cui va centra, trimite în forță Latovlec. Pio Vacari era unul dintre oamenii căutați de fundașul stânga stelist. Publicul de pe Arena Națională își dorește încă un gol, cel puțin până la final. Așa și-a obișnuit Steaua fanii în ultima vreme, cu spectacol, cu goluri, cu o ofensivă non-stop. Și asta a și primit publicul de pe Arena Națională în această seară. Însă, evident, ne doream poate mai mult și poate merita mai mult după evoluția Stelei din această confruntare cu Vardar Skopje. Pasa lui Pio Vacari este pentru Tatu, prea mic pentru... Mână, trupa lui Laurențiu Reghecamp câștigă pe Arena Națională cu acest scor stabilit încă de la pauză. Steaua face un pas foarte important, un pas și jumătate practic spre turul 3 preliminar al UEFA Champions League. Vom revedea fazele importante ale acestui joc, faze pe care vă reamintim, le găsiți și pe site pe digisport.ro. Primul gol marcat de Tănase după ce Adi Popa a trimis balonul în bară. Era minutul 12, minutul 21. Pintilie a dus scorul la 2-0 pentru că minutul 45 plus 1 în prelungirile primei reprise, Pavlovic se înscrie.